Dragorul maritim locotenent Lupu Dinescu a plecat într-o misiune alături de Gruparea Navală Permanentă NATO. Nava urmează să participe la exercițiul multinațional Breeze 21, organizat de Forțele Navale Bulgare, care se va desfășura în perioada 10-19 iulie. Dragorul va executa misiuni de monitorizare a traficului maritim și de luptă împotriva amenințărilor subacvatice în bazinul Mării Negre. Dragorul maritim face parte din contingentul naval românesc al Forței NATO de Reacție, împreună cu fregata Regina Maria și un detașament de scafandri EOD. Echipajul Dragorului Maritim Românesc este alcătuit din 78 de militari și este comandat de locotenent comandorul Ionuț Diacon.